și vă zic bine v-am găsit de aici, din studioul Neodacii din Strasbourg. Eu sunt Mariana Furdui și vă invit să rămâneți în continuare alături de mine. Un atentat terorist a avut loc în data de 7 ianuarie dimineață la sediul săptămânalului francez de satiră Charlie Hebdo, cunoscut pentru publicarea a numeroaselor caricaturi și mai ales cunoscutele caricaturi ale profetului Mohamed, care, susțin specialiștii, au fost percepute de către extremiștii radicali ca un atac în adresa credinței lor musulmane. Bilanțul se ridică la 12 morți și 4 răniți. Atacatorii au fost 2 indivizi cu cagule negre care au ucis 2 polițiști și 10 membri ai redacției ziarului, între care directorul și unul dintre acționarii ziarului, jurnaliști, pictori și caricaturiști extrem de talentați, cunoscuți și îndrăgiți. Atacurile nu s-au oprit aici. Joi dimineață, în data de 8 ianuarie, o polițistă municipală este omorâtă, iar un agent este grav rănit la Montrouge, în apropiere de Paris, într-un atac armat al cărui făptaș fuge. Autorul acestor acte barbare extrem de violente au fost identificați. Este vorba despre frații Kouachi și Amélie Coulibaly, care sunt bine cunoscuți de către autoritățile franceze și nu numai. Ei se află de ani de zile pe lista neagră americană cu teroriști. Iar Said Kouachi, unul dintre frații mortrieri, în 2011 s-a antrenat în Yemen. Vineri, 9 ianuarie, urmărirea este reluată și izbucnește un atac armat la un baraj între polițiști și frații Kouachi, recunoscuți de către o automobilistă căreia i-au furat mașina. Fugarii, înarmați cu arme de război, de exemplu arme Kalashnikov, pistoale automate, lansatoare de rachete, grenade fumigene și material exploziv. Se baricadează împreună cu o persoană pe care o iau ostatică într-o tipografie din regiunea Damartin, la aproximativ 20 km de aeroportul internațional Roissy, al cărui program este bineînțeles modificat. Satul este încercuit de către forțele de ordine, susținut de 3 elicoptere și mai multe școli sunt evacuate. Către ora locală 13, 2 persoane sunt ucise într-un atac armat la porțile Parisului, iar mai multe persoane sunt luate ostatice într-un magazin cu specific evreiesc. Atacatorul este nimeni altul decât Amédie Coulibaly, cel responsabil și de moartea polițistei de la Montrouge. Mai târziu, cadavrele a 5 persoane, inclusiv și al autorului actului, au fost găsite în supermarketul evreiesc după asalt. Aceste două evenimente se desfășoară aproape în paralel și țin în spaimă o națiune întreagă, care este ținută la curent în timp real, în direct, de câteva posturi de televiziune franceză. Acest deznodământ pune capăt celor 3 zile de urmărire după atacul de la Charlie Hebdo, care a provocat o undă de șoc nu doar în Franța, ci și în întreaga lume. Publicațiile sunt în doliu. Persoane anonime depun flori, creioane, lumânări sau mesaje la sediul Charlie Hebdo. Joi, la prânz, Franța a păstrat un moment de reculegere. Este tras clopotul de la Notre-Dame de Paris. Luminile turnului Eiffel sunt stinse. Timp de câteva momente. Duminică, 11 ianuarie, o mulțime de oameni s-au adunat în toate centrele celor mai mari orașe ale Franței pentru a se manifesta contra terorismului și pentru a aduce omagiu celor în total 17 victime. Mulțimea este impunătoare, 3.500.000 de manifestanți, iar numai în Paris în jur de 1.500.000 de oameni. Cu siguranță, această săptămână va rămâne în istoria Franței o săptămână neagră, cel ne-a marcat profund. Am fost eu, Mariana Furdui, de aici, din studioul Neodacii din Strasbourg. Vă spun la revedere, până la noi întâlniri!